30 septembrie. Amin. Pentru împărăția ta, pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția ta. Pomenirea Sfântului Mucenic Grigorie, luminătorul Armeniei celei mari. Sfântul Grigorie, luminătorul Armeniei, s-a născut într-o familie de rang înalt, înrudită cu marile case regale ale Persiei, prin regele Arteban, și Armeniei, prin regele Cosrov. Când aceste două case regale au pornit război una împotriva celeilalte, Grigorie s-a retras la Cezarea Capadociei. El acolo a aflat întâia oară despre credința creștinilor, a luat Sfântul Botez și s-a căsătorit. El a avut doi fii, pe Bardane și pe Aristeix, și pe amândoi a închinat slujirilor bisericești. După moartea soției lui, Grigorie s-a întors în Armenia și s-a pus în slujba regelui Tiridates. El a slujit pe rege cu credință, iar Tiridates îl iubea mult pe Grigorie. Dar când Tiridates a aflat că Grigorie este creștin, el s-a umplut de ură și de furie, presându-l pe Grigorie în tot chipul să se lepede de Hristos și să se închine la idoli. Neizbutind, el l-a supus celor mai bestiale torturi, iar apoi l-a aruncat într-o groapă foarte adâncă, plină de șerpi veninoși, spre a-și afla sfârșitul otrăvit și mâncat de ele. Dar purtarea de grijă a lui Dumnezeu l-a păzit viu pe Sfântul Mucenic Grigorie în acea groapă, timp de 14 ani. După această perioadă, Tiridate s-a dezlățuit cele mai cumplite prigoane împotriva tuturor creștinilor din regatul lui. El s-a năpustit și asupra unei mănăstiri de fecioare în care viețuiau 37 de călugărițe, călăuzite de stareța Gaiană. Pe acestea toate, inclusiv pe stareță, dementul Tiridates le-a ucis în torturi bestiale. Făcând așa, el a nebunit cu desăvârșire, făcându-se chiar și la chip ca un mistres turbat. Sora lui Tiridates a avut atunci un vis în care se făcea că un bărbat strălucind de lumină orbitoare îi zice că Tiridates se va însănătoși numai atunci când Grigorie va ieși din acea groapă în care zace de 14 ani încheiați. Scos afară din groapă fiind, Sfântul Mucenic Grigorie l-a vindecat și l-a botezat pe Tiridates. Apoi, la dorința lui Tiridates, Grigorie a fost înscaunat episcop al Armeniei. Prin purtarea de grijă a lui Dumnezeu, Tiridates i-a înlesnit Sfântului Grigorie luminarea întregii Armenii și a ținuturilor învecinat cu lumina lui Hristos. Sfântul Grigorie s-a săvârșit către Domnul la bătrâneți foarte adânci, cam pe la anul 335. Între timp, fiul lui, Aristaches, fusese uns într-un episcop și a continuat munca și nevoințele tatălui lui și pe cele trupești și pe cele duhovnicești. Episcopul Aristachis a fost unul dintre cei 318 părinți ai întâiului sobor a toată lumea de la Nicea din anul 325. Pomenirea Sfintelor Mucenițe Gaiana și Ripsimia și a celorlalte 35 împreună cu ele. Acestea toate, fecioare afierosite Domnului fiind, au fost ucise pentru credința lor în Hristos de către regele Armeniei Tiridates. Ripsimia era de o frumusețe nemaivăzută, ceea ce l-a făcut pe Diocletian să-și o dorească de soție. Aceasta a și fost pricina muceniciei tuturor. Ripsimia a refuzat cererea împăratului, arătându-i că ea este logodnica lui Hristos, mirele ceresc. Apoi Tiridates însuși s-a ispitit voind-o pentru el, căci se îmbătase cu desăvârșire de vederea frumuseții ei. Dar Sfânta Ripsimia a rămas neclintită ca stânca înaintea păgânului rege. Astfel, cel care spulberase pe căpetenii legoților și persanilor cu toate armatele lor, nu a putut să o cucerească pe Fecioara lui Hristos. Regele, cuprins de satanicească ură, a supus-o pe Ripsimia celor mai bestiale torturi. El i-a tăiat limba, i-a tăiat abdomenul și stomacul și i-a smuls toate măruntaiele. Așa și-a dat Duhul în mâinile lui Dumnezeu, mucenița lui Hristos. După aceasta, el a decapitat toate maicile. Vestita mănăstire de la Ecmiatzin s-a înălțat deasupra sfintelor moaște ale acestor sfinte mucenițe. Ea se află în apropiere de Yerevan și timp de multe veacuri a fost principalul centru de spiritualitate al Armeniei.
pomenirea Sfântului Mihail, întâiul mitropolit al Chievului. Sfântul Mihail a fost trimis în Rusia de către Patriarhul Constantinopolului, la cererea Marelui Gneaz Vladimir, spre a boteza poporul rus și spre a întemeia Biserica lui Hristos din Rusia. Sfântul Mihail a botezat noroadele Chievului, Novgorodului, Rostovului și pe cele din multe alte cetăți și sate. El a organizat biserica, a uns episcop și preoți, a pus temeliile mănăstirii Sfântului Mihail din Chiev, a trimis misionari la bulgari și la tătari, câștigând pe mulți dintre aceste neamuri pentru Hristos. Acest mare sfânt a săvârșit toate acestea și mult mai multe decât acestea de mare folos pentru popor, în numai 4 ani. El s-a săvârșit către Domnul și s-a încununat cu veșnica răsplată la anul 992. Sfintele lui moaște odihnesc la lavra peșterilor din Chiev. Cugetare. Minunate sunt schimbările care au loc zilnic în viețile oamenilor, acum ca și în trecut. Cei umili și scuipați pentru că au ținut mai presus de toate la dreptatea lui Dumnezeu sunt ridicați la înălțimi mari, iar cei care odinioară au hulit Sfânta Credință s-au prefăcut acum în slujitoria ei. Regele Tiridates l-a aruncat pe Sfântul Grigorie într-o groapă foarte adâncă. Sfântul a petrecut timp de 14 ani închiați în acea groapă, uitat de toți, dar nu și de Dumnezeu. Care dintre oameni s-ar fi gândit că cel mai mare luminător al poporului armean avea să fie aflat în întunericul unei gropi? Și cine s-ar fi gândit că bestialul Tiridates, cel care l-a aruncat pe Sfântul Grigorie în groapă și mânjit de sângele a zeci de mucenici, avea să salveze viața aceluiași Grigorie pe care îl osândise la moarte și avea să-l ajute mai mult decât ar fi putut-o face întreaga lume? După 14 ani încheiați, Dumnezeu a descoperit că Grigorie se află încă în viață. Apoi Sfântul Grigorie l-a vindecat minunat pe regele care nebunise desăvârșit. Regele Tiridates, băutorul de sânge creștinesc, a primit botezul și s-a făcut în cel mai mare zilot al credinței creștine. S-ar putea spune că prin purtarea de grijă a lui Dumnezeu și Grigorie și Tiridates au fost scoși din groapa cea mai dedesubt, Grigorie din cea trupească, iar Tiridates din cea sufletească. O nesfârșită înțelepciune a lui Dumnezeu care guvernează mersul vieții oamenilor, cel odinioară sălbăticit cu totul de necurăția patimilor, Tiridates s-a preschimbat atât de mult cu pocăința adusă de lumina lui Hristos, încât el a ajuns să semene cu Sfântul Grigorie, mult mai mult decât cu cel om nepocăit care fusese odinioară. Luare aminte. Să luăm aminte la dreptatea regelui Iotam și la răsplata lui Dumnezeu pentru aceasta. 2. Paralipomena 27. La cum Iotam a făcut ceea ce este drept înaintea lui Dumnezeu, grijind de templul Domnului. La cum pentru aceasta Domnul a fost ajutorul lui, așa încât el a biruit și pe timp de război și pe timp de pace. În război a fost biruitor, iar pe timp de pace a îmbogățit și a întărit poporul lui. Predică despre împărăția lui Dumnezeu, care nu este din lumea aceasta. Împărăția mea nu este din lumea aceasta. Ioan 18:36. Cel care are bogății mari are de asemenea și bogății mai mici. Prin urmare, să nu ne închipuim că Dumnezeu nu are stăpânire asupra acestei lumi, deși a zis către Pilat, împărăția mea nu este din lumea aceasta. Cel care are în stăpânire veșnicia, are în stăpânire și ceea ce este mai mic decât veșnicia, adică timpul și cele de sub vremi. Aici, în cuvintele pe care le avem acum în vedere, Domnul grăiește de împărăția lui cerească, care nu are nimic de a face cu timpul, cu stricăciunea, cu nedreptatea, cu înșelările și închipuirea, cu moartea. Este ca și când ar zice cineva, bogăția mea nu e în bagnote, ci în aur greu. Dacă posedă oare cine mult aur greu, oare nu poate dispune el ușor și de bagnote? Nu e aurul mult mai prețios decât biletele de hârtie? De aceea nu-i spune Domnului Pilat că el este regele,
ci îi spune din contră că este mult mai mult, anume că El este mai presus decât și peste toți regii pământului, că împărăția Lui este mai mare, mai puternică și mai durabilă decât toate împărățiile pământești. Prin cuvintele Lui El arată care este împărăția Lui principală, de care depind toate împărățiile pământești, în timp și în spațiu. Împărăția mea nu este din lumea aceasta. Aceasta nu înseamnă nici de cum că Domnul nu are putere în această lume, ci dimpotrivă, cuvintele acestea arată și confirmă înfricoșata putere pe care o are Domnul asupra acestei lumi. Toate lucrările Lui pe pământ pe care le-a lucrat înaintea ochilor oamenilor arată puterea Lui stăpânească și nemaivăzută asupra acestei lumi. Spune-mi, te rog, înaintea cărui al rege pământesc s-a mai potolit furtuna ca prin farmec și au tăcut alazurile cumplite ale mării. Sau ai uitat cuvintele Lui din grădina Ghețimanii? Ți se pare că nu pot să rog pe Tatăl meu și să-mi trimit acum mai mult de 12 legiuni de îngeri? Matei 26, 53. Să nu uităm, un înger are singur mai multă putere decât tot universul. Domnul sufletului este și Domnul trupului. Domnul veșniciei este și Domnul timpului. Domnul celui mai mare bine este și Domnul binelui mai mic. Fraților, nimic nu poate scăpa puterii atotputernicului Domn Iisus Hristos Dumnezeul nostru, care din a Lui voie pentru noi s-a răstignit și din a Lui proprie putere pentru noi a înviat din mormânt. O Stăpâne Doamne Iisuse Hristoase, atotputernice Doamne și Mântuitorul nostru, ajută-ne nouă pururea să căutăm împărăția Ta cea cerească și pururea cu Tine să fim acolo unde nu este nici moarte și nici păcat, ci numai viață, bucurie și pace. Că-ți Ție se cuvine toată slava și mulțumita în veci. Amin.